Ediția de iarnă a turneului Juniors Cup Suceava și-a desemnat la finalul săptămânii trecute primele două laureate ale ediției a șasea. În finala de la categoria 2012 s-au întâlnit două reprezentante ale clubului Juniorul Suceava. Podiumul a fost completat de Junior Botoșani, învingătoare în finala mică în fața Hușanei Huși, cu scorul de 4-1. La categoria 2015, turneul a fost câștigat de Junior Botoșani, învingătoare în finala mare în fața gazdelor de la Juniorul Suceava cu 4-0. Podiumul a fost completat de grupa de la Rapid Chișinău, care s-a impus în finala mică în fața Hușanei Huși cu scorul de 3-0. S-a încheiat primul weekend la turneul Juniors Cup Suceava. Am început cu categoria 2012 și 2015. Se pare că la 2012 am avut o competiție în care am avut parte de 16 echipe participante oarecum echilibrate. Ne bucură că s-a terminat competiția așa cum trebuie, toată lumea a plecat acasă premiată și medaliată. La fel la 2015 finalele se dispută la școala Miron Costin, 24 de echipe participante și ne bucură numărul mare de copii prezenți la acest turneu încă de la prima ediție. Săptămâna viitoare își vor arăta abilitățile copiii născuți în anii 2013 și 2016, după care vom încheia la începutul lunii februarie cu competiția pentru copiii născuți în anii 2014 și 2017.